Margarină, ceai, paste și ciorbe se regăsesc adesea în cantități nu prea generoase în meniul zilnic al bolnavilor internați în spitale. Pacienții sunt nemulțumiți, iar familiile aduc zilnic mâncare de acasă. O mâncare așa de... Nici nu pot să o definesc așa bine. Paste cu, ziceau ei, puțină carne, dar nu știu dacă... Mâncarea, datorită fondurilor, nu este de cea mai bună calitate. Familia de fiecare dată simte nevoia să suplimenteze. Suma alocată pentru masa unui pacient este 11 lei și poate fi suplimentată din fondurile fiecărui spital, numai că inflația complică lucrurile. Suma este într-adevăr extrem de mică, ea însă nu era limitativă și spitalul putea să suplimenteze din fonduri proprii această sumă, nu era o problemă, dar acum ne găsim sub impactul mai multor forme de presiune. Au crescut foarte mult utilitățile la spitale. Managerii spitalelor din capitală speră ca alocația de hrană să crească cu cel puțin 25%. La Institutul Fundeni, conducerea spitalului a făcut unele simulări. Făcând necesarul de alimente cu care am putea să ne permitem și o diversificare și o creștere a calității mese pe care o oferim pacienților noștri, ar fi în jur de 500.000 de lei pe lună. Părerea mea că măcar cu 25% ar trebui crescută. Mai ales că alimentația poate influența procesul de vindecare a pacienților. Alimentația joacă un rol esențial în recuperarea după orice tip de afecțiune. O dietă echilibrată, spun medicii, înseamnă vitamine, minerale, proteine și carbohidrați. Este un plus faptul că în alimentația acestora, probabil printr-un buget ușor crescut, se va putea suplimenta partea de vitamine, de minerale, de enzime, de fitonutrienți, de care pacienții au foarte mare nevoie. Reprezentanții Ministerului Sănătății și a CNAS vor căuta în perioada următoare o soluție ca să crească bugetul pentru hrana pacienților.